Aproape 100 de cupluri din Peru și-au unit destinele în pragul anului nou într-o ceremonie comună care a avut loc în capitala țării. Astfel de evenimente au devenit o tradiție în țara sud-americană. Iubirea a plutit în aer deasupra capitalei peruane Lima, acolo unde zeci de cupluri s-au căsătorit. Tineri și bătrâni, cu toții s-au înghesuit în piața din centrul orașului pentru a-și uni destinele într-o ceremonie comună condusă de primarul capitalei. Han celebrado matrimonio 92 parejas, esto como parte de las celebraciones de fin de año de la Municipalidad Metropolitana de Lima. Las parejas que han contraído matrimonio varían en edades, desde los 18 años hasta los 74 años. Cuplurile și-au jurat iubirea. Au făcut schimb de verighete, iar la sfârșit au ciocnit câte o cupă de șampanie. Vârsta mirilor nici nu a mai contat. Que hemos completado nuestros anhelos de habernos casado después de 34 años de convivencia. Y estamos felices. Lo conocimos en el colegio en provincia, en Piura, donde estudiábamos juntos. Nos hemos ido conociendo, nos intentaron separar muchas veces, pero gracias a Dios, ¿no? Por el amor que nos tenemos, seguimos juntos y ya tenemos un hermoso bebé que tiene 15 días de nacido. Căsătoriile comune au devenit o tradiție în Peru, multe dintre ele fiind chiar sponsorizate de guvern. Anul acesta, de Sfântul Valentin, sute de cupluri au spus da într-un glas, tot în Lima.